Hei, înainte să începem episodul, vreau să vă prezint un canal de fitness care constă mai exact în faptul că sunt niște fete care uploadează videoclipuri cu fitness, exerciții care le poți face acasă și te învață ele cum să faci ceva mișcare, să nu stai toată ziua pe scaun. Așa, haideți să vedem un videoclip, dar vă avertizez să nu vi se scoale vreo idee. O să vedeți voi la ce mă refer. Do you want to learn the best workout from the top bikini and fitness models? Well, then check out Bikini Model Fitness. Bun, acum când am uitat la videoclip, probabil nu mai trebuie să o zic, dar o să o fac. Pe lângă capul meu, pe undeva pe aici, este o anotare. Vă recomand să dați click pe ea pentru că vă redirecționează către canalul lor. Mai exact, vă recomand să intrați pe canalul lor, să vă uitați la videoclipuri, vedeți dacă vă plac, le susțineți. Am pus și un link în descriere pentru că știu că sunteți câțiva care vă uitați și de pe tablete și telefoane și nu vedeți anotările. Cam atât cu promovarea asta și hai la episod! Salutare tuturor, sunt Rafael și bine v-am găsit la un episod de Mod Showcase. Înainte să începem, vreau să vă reamintesc, ca de obicei, să nu ezitați să apăsați butonul de like dacă susțineți seria și vreți episoade în continuare. Modul de astăzi se numește Crazy Mobs și ce face mai exact este că adaugă niște monstruleți ciudăței în minunatul nostru joc Minecraft. Bun, hai să începem. Avem în primul și în primul rând Crazy Bird. Mai știi să zici altceva? Păi, ce observăm noi? E că pasărea asta poate să facă cu ușurință un concurs de lungimea nasului cu villagerii. Are un nas foarte lung. Dacă te gândești puțin așa, poate e un morcov. Sau un băț. Sau lavă. Are un nas al naibii de lung. Bun, ce mai putem observa? Scoate niște sunete, nu știu dacă s-a uitat cineva, trebuie să fie cel puțin o persoană, care s-a uitat la filmul Star Wars. Eu m-am uitat, clar că de acolo e și Chewbacca. Dacă îl știți pe Artuditu, roboțul acela micuț, ăsta mi-aduce aminte de Artuditu la sunetele care le scoate. Mai zic ceva, mă. Zui. Mai zic. Ceva ce făcea și Artuditu. Bine, diferit, da. Sună cam la fel. Înțelegeți voi. Pe lângă faptul că scoate sunete ciudate, ce știe să facă e că dacă îi dai ceva bunuț, adică diamond, fier sau gold, la momentul de față nu avem diamond, îți place, îți place, l-ai vrea. Ca să ne lase în pace, sunt două modalități. Nu-i mai arătăm diamondul și ne lasă în pace, sau îi arătăm diamondul. Băi, bă, eu mă după diamond. Da, s-a buguit. Sau îi dai un diamond. Și când i-ai dat diamondul, mă rog, eu sunt pe creativ și nu mi l-au luat, îți iau o bucată de diamond și îți dă la schimb o bucată de semințe. De fapt, o bucată. Îți dă semințe. Asta e mai groaznic ca villagerii. Un trade mai prost ca asta nu poți să faci. Diamond pe semințe, când puteam să sparg asta și să-mi iau semințe de pe jos. Dar nu. Dau un diamond ca să iau semințe. Nu știu de ce o bucată aia, spun că nu-ți facă nimeni așa ceva, dar... E amuzantă și nu știu unde a fugit. Oricum, după ce ai dat diamondul, a dispărut. M-am uitat acolo. A dispărut. Acum, următor, hai să luăm fat fish. Pe un peștiuc gras. Bă, ăsta mă face să mă gândesc la silver fish. Da. Ok, un peștiuc cam grăsuț așa de felul lui și dacă îl omori, îți pică raw fish câte 3 bucăți, câte 2 sau chiar una. Depinde de norocul tău. Acum, avem stickman-ul și da, e exact la ceea ce te gândești tu. Un stickman. Ia uite-l. Fericit, făcut din bețe, mâinile mai jos încât să aibă un detail gâtul. N-au putut să-i facă capul rotund, l-au făcut pătrat și cu o față fericită se exprime bucuria din sufletul lui. Dar, ca să-l facem și mai bucuros, asta o să fie puțin cam ciudat, dar mai băgăm un stickman. Sunt doi stickmen fericiți. După cum zice, stickmen sunt bărbați, sunt și puțin așa cam invers, ca să nu folosim cuvântul acela urât, pentru că dacă le dai niște cărți, să pot iubi, să iubesc bărbații. Și nu vă uitați. Ați terminat, mă? Nu. Acum? Bă, iubiți-vă, bă. Hai, iubește-l mai mult.
Bă, nu pe mine, mă. Hai, mă, iubește, așa, dă-i în guriță. Așa, mă, ai văzut. E, după ce se iubesc bărbații între ei, nu știu cum fac ei, dar apare un... stai, cum se numește? Baby Stickman Baby. Chiar dacă e baby de două ori, nu contează. Acum, Baby Stickman Baby ăsta, care... Pătratele alea două albastre ar trebui să fie ochii și că plânge, probabil pentru că e un copil mic. Habar n-am. Dacă n-aveți chef să așteptați să crească Baby Stickman Baby, păi îi dați niște hârtie. A, o hârtie. Culmea că mănâncă multă hârtie, asta nu se satură. Da. Bucum n-au crescut, mă, de că, a, că erau deja sau... Bă, naibii. E... Unu și la... Știu... Doi la preț de unu. Unu gratis la cutie. Bun. Am arătat și cum să iubesc bărbații stickmeni. De fapt, bărbații stick, știi că meni... Gata, nu mai urmări. Ma. Bun. Acum că v-am arătat ăștia, mai sunt. Stați așa, că mai sunt, mă. Mă, stați așa să mă uit ce să aleg. Asta, asta așa, Talman, Walking Radio, asta le păstrăm, Creeper-ii păstrăm la final. Bun, hai să vedem. Big Ear. Să parcă ar fi Mickey Mouse. Mickey Mouse cu față urâtă. Big Ear. Ăsta, da, monștrii nu prea dropează mare lucru. Din ce am înțeles de pe topicul ăla al modului, că pe viitor o să se adauge și dropuri. Până atunci o să ne bucurăm de urechile astea care scot sunete ciudate. Văd că le dau one shot, deși sunt destul de slăbuse. Următorul, Knife Man. Asta e cam periculos. Nu știu dacă l-auziți. Nu o să mă dau eu pe... O să rămân pe creative. Pur și simplu vine și te lovește așa într-un alt. Dacă îi dau una mufă și încă una... Bun, am pus să lovesc. Ne dropează săbii de fier. Poate să dropeze una, două sau chiar trei săbii de fier, da? Foarte bine. Următorul. Potion stick. Asta îl poți numi poison stick mai exact, în loc de potion. E pur și simplu ca un chibrit, numai că are ceva verde în cap. Și îți dă... te otrăvește. Vedeți? Și mă și omoară chestia asta. Deci e un fel de poison stick. Mai exact, dacă îi dai una în cap, mai dai una tenjet. Moare, bă, dar ce sunete ciudate scoate. Din nou, nu dropează nimic pe viitor, probabil o să adauge aici ceva. Fatman. Ăsta e cel mai urât. Picioare scunde, cap mare și mâini lungi. E al naibii de enervant ăsta. Te pleznește așa într-una. Pac, pac. Nu prea îmi dă mie damage ca marmură de diamond. Mă încurc. Și dăm una peste bot. Și moare. Dar poate să fie și mai enervant dacă punem și dăm prietenii bani. Aburu! Ce n-ai să aude că plezesc ăștia? Înțelegeți? Îi găsesc prin dungeon-uri și tot felul de chișeturi de astea. Bun, gata și cu oamenii grași. Următorii, vă rog. Tallman. Asta e un fel de taxul al Endermanului. Cu niște bețe în urechi și ce naiba are pe față, niște organe, ce naiba să le... Ce ai bă pe față? Hă? Cică, e o șansă că ăștia să dropeze Eye of Ender. Deci, hai să ne încercăm norocul. Da, e o șansă să dropeze Eye of Ender, vă dați voi seama că șansa e destul de mică, pentru că Eye of Ender e destul de rar, adică na, trebuie să muncești ceva ca să faci. Deci nu o să ne pice așa din prima. Ia stai, mi-a picat? Nu. Nu o să stăm acum să batem până ne pică, pentru că o să dureze mult, dar doar așa ca și fapt divers, dropează Eye of Ender. Asta e cel mai enervant, Walking Radio. Păi, scoate niște sunete enervante și pe lângă faptul ăsta mai are și niște melodii. Uș. Yeah. Are niște melodii diferite. Are vreo 5 melodii, parcă. Asta e cel mai șmecher, frate. Bagă muzică. Asta iese așa, te atacă, nu? A, nu te atacă. Dacă îi dau una, mă atacă? Ting! A intrat în apă. Bă, că îmi place apa, n-ar fi să te strici în apă. Stai bun să-l iei în casă, mă, că scântă.
Ce jukebox, bă, ei pe ăsta scântă prin casă toată ziua. Și dacă punem vreo 5-6 de ăștia? Tăceți! M-a scăpat unul. Aoleu, o să mă enerveze pentru tot restul vieții mele dacă nu-l omor. Ha? Bine, n-a scăpat. S-a scăpat? Nu știu dacă se îndepărtează în lumea. Mă rog, ăștia sunt mobii, nu sunt de ciudați, mai ales ăla. Mie îmi place cel mai mult ăla. Walking Radio, vă care vă place, lăsați în comentarii. Și mai avem doi creeperi. Doi creeperi. Facem zi. Vest creeper, care e un creeper cu o vestă pe el. Și un TNT în cap. Ar fi să văd ce are pe vestă. Are o medalie, ce e? Creeper cu... E creeper cu acte. Da, ăsta explodează, tata. Și pentru faptul că are și un TNT pe cap, explodează de 3 ori mai tare. Ce dropează el mai exact? Dropează TNT-uri. 1, 2 sau 3. Deci autorul modului are ceva cu 1, 2 sau 3, pentru că așa se întâmplă la majoritatea. Ori dropează o bucată, ori 2, ori 3. La întâmplare. Acum, cel mai... netrebnic e Wither Creeper. Bara aia sau ce naiba o fi zburătoare care distruge tătătăt. Și nu pot să-l prind, bă, vină mă încoace să te bat. Distruge ăsta, mâncați aia și gura ta. Distruge tot. Ce face mai exact după ce l-o mori e că e o șansă să dropezi naiba să numeam Star. Stai că am uitat, asta Nether Star Piece. Dacă pui 4 bucăți de astea, haideți să vă arăt. Nether Star Piece. Pot să mă uit și eu așa? Nu. Aha, mi-a arătat așa. Cu 4 Nether Star Piece de astea, care spică de la Wither Creeper, și cu un diamond faci un Nether Star. Cam da. Acesta este și modul de astăzi. Nu uitați, lăsați în comentarii ce creeper, doamne, ce monstru vă place, ce mob vă place cel mai mult dintre toți prezentați. Aici închei și episodul, sper că v-a plăcut, mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Pa!